Blanca, află că din leagăn Domnul este al tău mire, căci născută ești copilă din nevretnică iubire. Mâni înschit la sfânta Ana, vei găsi la cel din stele mângâierea vieții tale, mântuirea feței mele. Nu voi, tată, să usuce al meu suflet tânăr, vesel. Eu iubesc vânatul, jocul, traiul lumii, alții lesel. Nu voi părul să mi-l taie ce mi-ajunge la călcâie, să orbesc ce tin pe carte, în fum vânăt de tămâie. Știu mai bine ce-ți priește, las de-a lumii orice gând. Mâni în zor de zi plecavăm către schitul vechi și sfânt. Ea aude, plânge, parcă-i venea să plece în lume, dusă de pustie gânduri și de un dor fără de nume. Și plângând, înfrână calul, calul ei cel alb ca neaua, îi netează mândra coamă și plângând îi pune șaua. S-avântă pe el și pleacă, păr un vânturi cap un piept, nu se uită înaintei, nu privește îndrept. Pe cărări pierdute în vale, merge în codri fără de capăt, când a serei raze roșii, asfințind, din ceruri scapăt. Umbra în codri aici și colo fulgerează de lumine. Ea trecea prin frunza în freamăt și prin murmur de albine. În mijloc de codru ajunse, lângă teiul înalt și vechi, un izvorul cel învrajă sună dulce în urechi. De murmur duios de ape, i-a trezit atunci tresare. Vede un tânăr ce alături pe un cal negru stă călare. Cu ochi mari la ea se uită, plin de vis, duioși plutind, flori de tei în părui negru și la șolt un corn de argint. Și începu încet să sune, fermecat și dureros. Inima-i creștea de dorul al străinului frumos. Părul lui atinge părul și atunci, cu obrazul roș, ea pleacă gene lunge peste ochii cuvioși. Iar pe buzei trece un zâmbet înecat, fermecător, care cura bei deschide, cea uscată de amor. Când cu totul îi răpită se îndoi spre el din șele, el înceată din cântare și grăi cu grai de jele. Și-o cuprinde de călare, ea se apără cu o mână, însă totuși lui se lasă, simte inima că-i plină și pe umărul lui cade alei cap cu fața în sus. Pe când caii pasc alături, ea-l privea cu suflet dus. Numai murmurul cel dulce din izvorul fermecat asurzește melancolic al lor suflet îmbătat. Luna atunci din codri iese, noaptea toată stă sovadă, zugrăvește umbre negre pe câmp alb ca de zăpadă, și mereu ea le lungește și urcând pe cer le mută. Dar ei trec, se pierd în codru cu viața lor pierdută. La castel în poartă calul stă a doua zi în spume, dar frumoasa lui stăpână a rămas pierdută în lume.